ceea ce este de folos tuturor ne dăruiești. Unul zidnicorule, odihnește, Doamne, și sufletul adormit de rame, Doamne. Despre tine rădește așa pus, spre făcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului și Duhului și în vecii vecilor. Amin. De dină zi și ziua de avem și rugătoare din Sfântul de Dumnezeu. Ceea ce ești credincioși în mântuire, binecuvânta, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Iată Sfinților, a păzitor vieții și ușăra noi, să află și încălă prin pocăință, eu sunt aia cea pierdută, ia-mă mântuitorule și mântuitorule. Unde cetele Sfinților, Doamne, și drepții ca luminatorii strălucesc, pe adormita roaba ta odihnește-o, trecându-i ei toate greșelile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te de curată ceea ce ne scumpe Dumnezeu cu drum spre mântuirea tuturor. Că neamul omenesc afla mântuire prin tine și noi să aflăm noi născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Alinuia, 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 slavă ție Dumnezeule! Să te rog să fie primit în rai, da? Părinte, să rămână, să nu mai ține!
Cel ce strălucește împreună cu Tatăl și cu Fiul. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pacei tuturor! Bine Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, citire! Slavă-ți, Doamne! Să luăm aminte, zisa Domnul către iudeii care veniseră la dânsul, adevărat, adevărat, vă spun vouă, cel ce ascultă cuvântul meu și crede în cel care m-a trimis pe mine, are viață veșnică și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Adevărat, adevărat, spun vouă, că vine ceasul și acum este, când morții vor auzi glasul Fiului Dumnezeu și care vor auzi, vor învia. Căci precum Tatălui viață în sine, așa i-a dat și Fiului să aibă viață în sine și i-a dat lui putere să facă judecată, pentru că este Fiul omului. Nu vă mirați de aceasta, căci vine ceasul în care toți cei din morminte vor auzi glasul Lui și vor ieși cei care au făcut cele bune spre învierea vieții, iar cei care au făcut cele rele spre învierea osândei. Eu nu pot să fac de la mine nimic precum aud judec, doar judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut voia mea,